Da. Bucurează-te. Adică în acest sens de biruit. Bucură-te că prin puterea crucii lui Hristos pe toți vrăjmașii tăi biruit. Bucură-te că cu știrea și voia lui Dumnezeu de boala lepre te-ai îmbolnăvit. Bucură-te că ție Sfinții mai mari apostolilor ți s-au arătat. Bucură-te că prin învățătura Sfântului Ierarh Silvestru cu toată inima ai crezut în Domnul nostru Iisus Hristos. Bucură-te, Sfinte Împărate Constantin! Bucură-te, Sfinte Împărate Constantin! Văzând singur că ești necros cu trupul și cu sufletul, ai chemat în ajutor pe Dumnezeu creștinilor, iar Dumnezeu nezăpovedit ți-a trimis pe Sfinții Apostoli să te mângâie și ți-a spus:
și să faci ca să fii sănătos și bucurându-te de dumnezeiască cercetare cântatului Dumnezeu. Aleluia! Aleluia! Împărăteasa de Lăina, cea prea cinstită pe Maica Împăratul Constantin, să ne adunăm toți de credincioși creștini împreună cu monahii și monahiile și să o lăudăm cu cântări ca acestea. Bucură-te că ești născută din neam împărătesc, bucură-te că ești Maica Sfântului Împărat Constantin, bucură-te că în Iisus Hristos ai crezut, bucură-te că în numele Sfintei Trăim te-ai botezat, bucură-te că și cu surbuință și cu multe evlavie la Ierusalim ai plecat, bucură-te că de crucea Domnului foarte ai dorit, bucură-te că acolo crucea cea de viață făcătoare ai aflat, bucură-te că Sfintei Cruci tu întâi ai zis, bucură-te de fericit, bucură-te că ești cu mare veselie te-ai bucurat când Sfânta Cruce pe cel morți l-a înviat. Că în Ierusalim, biserică mare și prea frumoasă, porunce să se întudească. Bucură-te că biserica învierii Domnului Iisus Hristos ai porunce să se numească. Bucură-te că tu creștinilor ne ești ca o Maică, bucură-te Sfântă Împărăteasă Elena. Bucură-te Sfântă Împărăteasă Elena. Prea cinstită Împărăteasă, noi credincioși împreună cu clerul și cu toți monahii, către tine năsuim în nevoile noastre. Hristos a înviat din morți, cu moartea pe moarte călcând, și celor din morminte viață dăruindu-le. Hristos a înviat din morți, cu moartea pe moarte călcând, și celor din morminte viață dăruindu-le. Înțelepciune înțelepciune din faptele Sfinților Apostoli și Ca să te rânduiești cu și